Salutare, salutare! Bine v-am găsit la un nou episod cu Farming Simulator 19 pe seria cu aranaj de data aceasta. Și da, știu. Știu că n-am postat de foarte mult timp episod pe această serie. Îmi asum, îmi cer scuze, dar astăzi vom avea episod cu Farming Simulator 19 de pe seria cu ananas. Eu mă aflu la magazin pentru că, după cum bine știți, pe terenul 8 pe care l-am împărțit în două, pe acesta, pe jumătatea aceasta, jumătatea mai mare din punctul meu de vedere, că nu știu, cel puțin așa îmi pare mie că ar fi puțin mai mare, avem cartofi și nu avem utilaje de recoltat cartofi, apropo. Deci de asta am închiriat de la magazin, dar pe viitor ar trebui să încep și eu să cumpăr, să achiziționez, pentru că de fiecare dată când le închiriez plătesc o sumă deloc mică de bani, iar pentru, cum să zic, pentru suprafața asta pe care o am eu aici nici nu e foarte profitabil. Dacă aș fi avut, nu știu, toate terenurile astea au toate cu cartofi, da, să merita să închiriez și într-o zi să, practic, să-mi fac toată treaba, îmi scoteam banii garantat 100%. Bun, ne aflăm la magazin, așa cum v-am zis. N-am luat, în primul rând, acesta este un tăietor de tulpine, de frunze, cum vreți voi ca să-l numiți, iar mașinăria aceasta, practic, scoate cartofii din pământ. Prima dată va trebui să tăiem frunzele, după care scoatem cartofii din pământ. E, aici m-am adaptat eu puțin, am pus... Am atașat remorca, doamne, utilajul ce scoate cartofii din pământ, iar atașamentul acesta, ce taie frunze, m-am chinuit cu un forklift și l-am urcat aici. Acum sper eu să ajung cum trebuie la magazin, pentru că ce n-am luat eu în considerare e faptul că va trebui să mai și virez, și când virez s-ar putea să-mi bruscheze puțin acolo în spate și să cadă. Uite, exact ce vă spuneam, trebuie să merg foarte atent și să virez foarte puțin, pentru că atunci când virez, uitați, blovesc. Bine, că dacă îmi cade de aici, sincer să fiu, opa, dacă îmi cade de aici, sincer să fiu, nu am un plan B. Uite, o să iau pe scurtătură ca să fiu nevoie să virez, am vrut să fiu nevoie să virez mai puțin, dar se pare că pe aici e o mare piatră și eu n-am văzut piatra asta. Mamă, Dacă ating, o să stric episodul și va trebui să-l filmez din nou. Avem loc? Avem loc. Nu știu de ce mă chinui eu în halul ăsta, dar... Cred că de lene să nu vin de dor la magazin. Am recurs la această modalitate. Bun, suntem pe asfalt. Sper doar să nu vină vreun prost care să dea mine, așa cum se întâmplă de obicei. Și sper să nu pierd, de bunăvoie și nesilit de nimeni, să nu pierd tăietorul de tulpini. Eu cred că sunt pe drumul cel bun. Teoretic. Practic, mi-e cam frică când fac virajele astea, că bruschez puțin partea din spate a tractorului și nu e un tocmai plăcut pentru tăietorul de tulpini. Bă, ce a fost asta? S-a dezechilibrat puțin. Bun, acum, fiind drum drept, cred că putem să înaintăm pe cât de repede se poate. Fabrica de cartofi. Ia stați așa puțin. Parcă și eu pe dreapta aici, așa puțin, sper să nu încurc. Pentru că vreau să trec până la fabrica de cartofi. Avem vreo scrisoare? Nu, n-avem nicio scrisoare, e bine. Înseamnă că n-avem datorii, n-avem factori de plătit, e în regulă. Bun, avem platforma aici, ok. Nu mai am loc de spawn aici. Atunci o să... Vedem că asta e nasol, o să intru pe fabrică. Și aș vrea să o opresc. Bun, hai să o oprim momentan. Stați așa puțin că vibrează telefonul. O să opresc momentan producția. Va trebui să vin cu un manitou să încarc. Sau pur și simplu să iau pe... Să mă ajut de remorca cu autoload. Să iau paleții și va trebui să-i vând sau să-i stachez în partea cealaltă în fermă. Pentru că aici toate sloturile de spawn sunt pline. Nu m-am așteptat sincer să... Să am parte de producție asta. Stai că am făcut coadă. Văleu. Îmi cer scuze, gata, am plecat. Mamă, ce coadă. Bă, oricum, e bine că n-au dat mine. Mă așteptam să-mi dea, nu știu, una dintre betoniere, să-mi dea una în funduleț și să mă răstoarne. Bun, ne îndreptăm spre fermă, o să mai facem o oprire și la fabrica de Doritos de chipsuri. Pentru că vreau să văd cum se prezintă situația și acolo. Deci aici am remorca cu autoload, în caz că o caut să nu uit de ea. A rămas de foarte mult timp, cred că de vreo săptămână o am aici.
Iar la fabrica de Doritos, la fel v-am zis, vreau să văd în ce situație se află, dacă avem locurile, sloturile de spawn pline, iar dacă le avem pline, va trebui să ne urcăm în Manitou și să venim de urgență aici. Bine, fie cu Manitou, fie putem să punem un front loader. Bă, nu așteptam să fie full. Adică mă bucur într-un fel că am producție din asta bombă, dar în același timp nu mă bucur pentru că nu am fost atent să eliberez la timp sloturile. Iar asta s-ar putea să mă coste pe viitor. Bine, să mă coste. Practic, sunt nevoie să opresc producția în loc să îmi producă în continuare cartofi. Hai să vedem care e situația aici. Uite, o să iau printre... Bă, da, m-am băgat. Ia să pot să iau pe subscară. Nu pot să iau. Stai că m-am băgat greșit pe aici. Gata. Aici... Aici mai avem două sloturi și mai avem ceva înăuntru? Da, mai avem patru și înăuntru. Bă, fii atent că o să scoatem niște bonuți aici. O să scoatem niște bonuți frumușei. Pe Dorito și pe cartofi congelați, semi-preparați, cum le zic eu, din partea aceea. Fii atent că nu știu ce să fac prima oară. Să vin, să vând, să tai cartofi, că am o grămadă de treabă și... Da, sunt încă singur în fermă. Radu e încă plecat. Nu știu exact când o să se întoarcă, dar tot ce știu e că am de făcut foarte multă treabă. Ca și idee, tăietorul de tulpini are o lățime de 3 metri, iar iar mașinăria de scos cartofii din pământ mi se pare că are decât 1,5, spre dezamăgirea mea. Ia asta să verific. 1,8. 1,8 și stai să văd dacă am zis bine 3. 3,2. Deci va fi de muncit pe terenul ăla. Vă dați seama cu o lățime de 1,8. Hai de capul meu. Să fie de muncit extraordinar de mult. Cred că ar trebui să dau... Mamă, trebuie să dau să pun și niște motorini. Fii atent aici. Și cum dau eu, mă, cam remor, cam astea. Nu, fii atent. Le las prima oară în fermă. Nu, le las în fermă și o să vin mai încolo să bag și niște motorină. Momentan n-am cum să intru acolo, că dacă aș intra pe denivelarea aia, s-ar putea să-mi cadă tăietorul de tulpini. Bă, mai avem foarte puțin. Știu că a durat drumul ăsta o veșnicie, dar mai avem foarte puțin și ajungem în fermă. Uite, chiar am ajuns. Vorbeam de fermă și uite ferma pe stânga. Aici mai am eu un pas de trecut. Un pas pe care sper să-l trec. Ok, hai că... Hai că m-am descurcat așa, cât de cât. Văcuțele, dar chiar ori mai aveam mâncare. Trebuie să verific și treaba asta. Bă, o grămadă de treabă am în fermă. Mi-a trebuit fermă mare. Ia fermă mare. Fermă mare și uite fermă mare. Bun, iată-ne ajunși în fermă. O să lăsăm... O să lăsăm aici... Mașinăria ce scoate cartofii din pământ. Mamă, avem și paleții cu ouă, sunt plini aproape. O să înceapă să-mi spawneze pe lângă. Jap. Și mai avem loc? Mamă, nu mai avem. A, mai am puțin spațiu aici în spate. Bă, nu e bine. Trebuie neapărat să mă duc să iau remorca aia cu autoloc și să încarc tot la sânge. Trebuie să încarc tot. Da, puțin cam nasul momentul, dar cred că o să mă duc chiar acum să fac treaba asta. Fii atent, cred că o să mă duc chiar acum să fac treaba asta. Am rusesc-o aici, am case-o în partea asta. Aici am belarusul. Am frumusețea asta, uite, o frumusie. Bun. Ce-mi lipsește mie? Îmi lipsește ceva, fii atent, că îmi lipsește... Iar îmi lipsește OTB-ul. Bă, să fi venit Radu să-l fi luat. A, nu, uite-l în partea asta, wow. Stai așa puțin că... Mă speriasem pentru moment. Vreau să iau OTB pentru că OTB e foarte rapid și aș ajunge foarte repede acolo unde am nevoie. Bun. Mă duc să iau platforma cu autoload. Încarc tot ce se poate. Vând tot ce se poate. Opa, asta e că mai avem aici... Bă, remorca asta ce caută aici? Nu, pe asta am lăsat-o eu. Chiar îmi amintesc. Hai să vedem cum stăm cu silozul, ce cantități avem în siloz. Păi avem paie 95.000, 47 rație mixtă, 16.000 porumb, 86.000 orz
Și remorcă mai avem ceva, ia să vedem, că nu e goală. Va trebui să recoltăm și grâu, că nu mai avem la iepuri. Ma! Bă, o grămadă de lucruri. Porumbul, mi se pare că e încă în curs de creștere, deci acolo nu fac probleme pentru că încă nu e gata. Bun, o să luăm pe aici. Da, cred că ar fi o idee. Cred că ar fi o idee bună dacă l-aș pune pe Ionuț. Da, cred că l-aș pune pe Ionuț să-mi recolteze grâu. Ia stați puțin să-i pregătesc combina. O să las UTB-ul aici. Și mă duc eu să-i pregătesc combina. Ușor, ușor. Bun. Am făcut reuniunea tractoarelor, ca să zic așa. Mă duc să iau combina. Bine, dacă mai e la locul ei, că n-am văzut-o la locul ei. Ia să vedem. Dacă nu mai e la locul ei. Hop. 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 Păi nici combina nu mai e mă la locul ei. Mi-au furat combina. Păi să fi venit Radu sau mi-au furat combina? Tractoarele vechi sunt aici. Ok. Păi și combina mea? Ia să-ți mă, e pe A, e pe teren cumva, nu? Aha! Uite-mă aici. A, păi s-a apucat Ionut și n-a ter... Bă, ești nebun. A vrut să facă mă și el o treabă bună. S-a apucat și el de treabă, dar ghiciți ce? N-a mai considerat el că nu mai poate să termine. La ce să mai termine? Să se chinuie, să se... Ce să se mai chinuie? Cred că ar fi cazul să-mi dau și eu brazda de paie, pentru că am nevoie și de paie. Și da, s-a apucat și el, dar a zis, bă, ce rost are să termin când uite cât de frumos e afară, să stau să fac un grătărel, un barbecue, o atenție, o... S-a dus să se scalde la jiu. Cine știe ce a făcut el? Că determinat terenul, în niciun caz nu l-a terminat. Și asta e puțin cam nasol. Bun. Mă duc să... Mamă, trebuie să mă duc să iau remorca acum. Fai de capul meu. Bine, dacă termina și el aici de recolta singur, era alta socoteala pentru că mi-l lua foarte mult din munci. Adică m-a ajutat extraordinar de mult dacă termina de recolta terenul ăsta. Doar că... Na, nu a putut ei să se organizeze, să ia unul remor, ca unul să recolteze. Ne, de ce să facă și eu o surpriză plăcută? Nu. Pentru că ei sunt genul de oameni care fac doar dacă le spui. Bun. Mă duc, bineînțeles, să iau remorca, vin să descarc. Trebuie să pun grâu la iepuraș. Încă nu am pus grâu la iepuraș. Trebuie să pun neapărat pentru că nu mai au de mâncare. Unde mă? Unde mă, domnul UTB? Uite, o să-l iau pe domnul UTB. Mă duc să iau remorca de sus. Descărcăm combina. Și pe urmă o să-l pun pe Ionut să continue treaba. Și de data asta sper să o continue. O să-i dau directive. Luăm pe partea asta, că ajungem mult mai repede. Aici mi-amintesc ultima oară că m-am răsturnat. Mi-amintesc ultima oară că m-am răsturnat și de asta tot timpul tind să nu mai accelerez când mă apropii de aplecătoarea asta. Încă puțin, încă puțin, încă puțin. Perfect. Bun, vreau să vă mulțumesc, asta până ajungem pe teren, vreau să vă mulțumesc pentru cei 10.000 de abonați pe care m-ați ajutat să ieșim. Practic, câte un subscribe de la fiecare m-a ajutat să ating această frumoasă cifră. Sunt extraordinar de bucuros. Nu știu cum aș putea să mă revanșez față de voi. Însă, la ce m-am gândit eu, să fac un giveaway pe Instagram cu Ranch Simulator. Deci am ok de Ranch Simulator pe care vreau să vă dau vouă, să vă jucați și voi Ranch Simulator. Și cred că în momentul în care voi vedeți clipul acesta, cred că giveaway-ul e deja public. O să-l pun fix după ce filmez acest clip, iar până se abladează și se publică, am tot timpul din lume să fac treaba asta. Așa că vă aștept pe Instagram, Instagram-ul aveți în descriere. Sau căutați voi pur și simplu Dadu Oficial. Căutați acolo, intrați pe Instagram, o să vedeți acolo ce aveți de făcut. Practic doar dați un like la postare, menționați 3 prieteni în comentarii și trebuie neapărat să aveți follow la mine. Eu vă ofer cheia. Și cred eu că, nu știu, pe weekend o să anunț câștigătorul, o să vă dau cheia. Iar legat de live-ul de 48 de ore, nu știu când o să-l fac, încă n-am primit răspuns. Am trimis astăzi e-mail, manageră e-mail-urile și am întrebat-o dacă pot să am o zi liberă luni. Pentru că planul ar fi să fac de sâmbătă dimineața până luni dimineața.
altfel nu prea aș avea cum să fac, ca și foarte obosit la muncă. I-am trimis e-mail în cazul în care mi se confirmă și mi se aprobă. O să facem live-ul de sâmbătă dimineața până luni dimineața. În cazul în care nu mi se aprobă, va trebui să găsesc o altă modalitate. Să-mi fie rău într-o lună, să mi se întâmple o chestie din asta. Deși eu aș vrea sincer să merg pe varianta, pe prima variantă în care să anunț că vreau să lipsesc, că am o problemă sau mai știu eu. O să găsesc eu un motiv. Bun, ia să vedem dacă merge drept domnul Ionuț. Bă, pare doar să meargă drept, sper să și meargă drept. Iar am pierdut, uite bă cum îmi pierd tractorul, unde e mă tractorul, bă, am o problemă, mă, uite-l, bă, s-auzea, dar nu știam de unde s-aude, bun. Hai să punem la iepuraj niște grâu, să vedem dacă ne descurcăm, să punem direct din remorcă, știu că e trigger-ul e foarte ciudat la coteț ăsta al iepurilor, e foarte ciudat. Și nu știu dacă o să reușesc să mă încadrez. Știu că grâu trebuia pus, adică cam orice pui aici trebuie pus cumva deasupra căsuței. Destul de ciudat. Bun, acum ar fi pe stânga, punctul de vârstă. Op, ia să vedem. Îmi pune? Bă, cred că îmi pune, nu? Da, mi-a pus pe e perfect. Restul grâului o să-l pun în silos pentru că mai avem nevoie de el, bineînțeles. Ia să verificăm și animaluțele. Ia să vedem la găini. Găinile nu prea ar mai... Hai să facem plinul și la găini. Din prima remorcă facem plinul și la găini și pe urmă după îl punem, restul vom pune în silos. Hai să facem plinul la găini. Știu că sună ciudat asta cu plinul, dar așa m-am obișnuit să o spun. Așa că nu mă înjurați. Nu mă înjurați că nu o spun cu răutate. Doar că așa m-am obișnuit să o spun. Bun. Curățenie... Las că momentan nu am nevoie de curățenie, o să le fac puțin mai târziu, momentan am alte treburi, trebuie să vând baloții. Am făcut plinul? Am făcut plinul și la găini. Bă, da, mult grâu în cap pe aici. Bun. Ia să vedem unde sunt găinile. Mai încăpea puțin, însă după ce o să fac curățenie și o să iau... O să iau mizeria de pe jos și o să pun înapoi, o să o aleg și o să pun înapoi ce se mai poate mesteca, ca să zic așa, o să fie full. Deci de asta mi-am lăsat o mică marjă de eroare ca să pot face curățenie la găini. Cu siguranță voi știți deja treaba asta. Merg să pun diferența care mi-a rămas în silos, că n-are rost să o țin în remorcă degeaba și pe rând să mă duc să îl descarc pe Ionuț și să n-am capacitate maximă la remorcă, mă duc... Îl pun în silos, nu mă costă nimic, după care mergem să vindem din baloți. Sper să găsesc un preț, să prind un preț bun la baloți. Pentru și neapărat trebuie să-mi iau o remorcă. Să-mi iau o remorcă, că asta mă sparge, descarcă prea încet. Ce prețuri am eu la Doritos? Asta vreau să știu. Doritos. La Doritos am așa. Am cel mai mare preț, 1800 la stația de vânzare 2. Iar la cartofi am la ferma zootehnică. Ia stația de vânzare 2 și ferma, deci vreau ferma zootehnică aici și stația de vânzare 2. Unde mamă, unde e să moră Jackson? Nu-mi pace deloc și ole. Am 2800 la ferma zootehnică. Deci aș putea să iau ouăle. Ouăle pot să le iau și cu... Pot să iau ouăle. Pot să iau și ouăle și cartofii. Și pot să iau chiar și Doritosul. Pentru că la ferma zootehnică îmi dă 1758. Și în partea îmi dă 1800. Deci pentru câțiva dolari pe ăsta, pe cutie, pe box, pot să fac treaba asta. Deci pot să le iau pe toate, să le duc la ferma zootehnică și cred că o să fiu mult mai câștigat. Bun, o să o iau pe partea asta, să las remorca cât mai aproape de combină. Poate se gândește Bobiță să descarce, deși cred că tot eu o să descarc acum o dată, dacă tot am ajuns pe aici. Ia să vedem. Bă, da, am poteci peste tot, mă. Sunt foarte norocos, am poteci peste tot. Ia să vedem cum are pipe-ul orientat. Mamă, e pipe-ul pe interior, nu? Puteam să jur treaba asta.
Puteam să jur că e pipe-ul pe interior și nu prea mă avantajează treaba asta. Pentru că dacă intru prin cultură o să o stric, trebuie să strâng și pilele la un moment dat. Aia mă, câtă treabă am. Nu văd capul de treabă. Dar încet, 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 o să scot ferma la lumină, o să vedeți. O să facem și stația PECO și o să facem multe lucruri. Stați doar cu ochii pe canal, cu ochii pe această serie. A, și dacă n-ați făcut-o până acum, apăsați butonul de like, pentru că mă ajută foarte mult, vă rog din suflet. Mulțumesc frumos dacă ați făcut-o, sau mulțumesc frumos dacă o veți face. Și dacă nu sunteți abonat și ați ajuns pe clipul ăsta, nu știu, din recomandate sau pur și simplu vă uitați de ceva timp și nu sunteți abonați, verificați vă rog totuși și apăsați butonul de subscribe, pentru că mă ajută extraordinar de mult și chiar, nu știu, chiar contează. Pentru voi acolo e un click și aia e, dar pentru mine contează foarte mult, pentru că, uitați, am reușit datorită numărului de vizualizări și de like-uri pe care le-am la clipuri, am reușit să obțin o cheie de Ranch Simulator pe care să vă ofer vouă cadou. Ce ziceți de asta? Și cu cât cifrele sunt mai mari, cu cât numărul de like-uri e mai mare, cu cât numărul de subscribe e mai mare, cu atât pot să obțin sau să cer, îmi permis să cer, spre exemplu, hei, dăm și mie două chei să le dau să le dau urmăritorilor mei. Înțelegeți? De asta vă tot bat la cap cu subscribe-ul, cu like-ul, cu... What happened? De ce o ia așa strâmb? O ia strâmb. Nu-mi place. O ia foarte strâmb. Ia să vedem. Acum? Hai că e bine, am plecat, că deja ne întindem prea mult aici cu vorba. Și avem treabă de făcut. Bun, am plecat. O să iau pe partea asta, să ies pe scurtătură. Nu mai stau o secundă, că dacă mai stau în fermă, iar găsesc ceva de făcut și nu mai vreau. Gata, am plecat. O iau pe cea pe la vecinul frumos, că nu-i stric nimica. Și mergem direct să luăm platformă. Mamă, dar n-am luat ouăle. De fapt, ouăle oricum nu am cum să le iau. Va trebui să mă duc să iau un tic cartofii, Doritos, după care ouăle. Bine, nici nu știu dacă încap toate, sincer, pe aceeași platformă. Dar o să vedem. Este așa că pe aici e teren necunosc. Posesc pe aici? Am, e cam abrupt, sincer. Oare face OTB-ul față? Ce ziceți? Face OTB-ul față. Cred că face OTB-ul față, nu? Nie. Hai mă, hai. Haide. Gat, hai că am reușit. Vine ceva? Nu vine nimic. Era să vină stâlpul ăla în UTB, dar l-am evitat pe ultima 100 de metri. Bun. Dau și la 40% că îmi place sau sunetul UTB-ului și vreau să-mi lăsați în comentarii dacă și vouă vă place cum sună UTB-ul, dacă vă place UTB-ul, mie personal mi se pare, bă, nu e extraordinar de bun, dar e frumos, nu știu, mie îmi place, îți dă, nu știu, mă simt așa ca la țară. Ca la țară, ca pe meleagurile țării noastre, ca să zic așa. Mamă, remorcă e de ea la fabrica de cartofi. Vedem. Bă, ce cu traficul ăsta? Uite, știu, 3, 4, 5 mașini. Wow, cât e ceasul, mă? E 8 dimineața, 8 și 14 dimineața. În joc mă refer. Și uite cât trafic e. Wow. N-au sombă oamenii în satul ăsta. Sunt oameni muncitori, mă. M-am mutat unde trebuie, mă. Aici sunt oameni muncitori, fii atent. Eu practic m-am mutat unde trebuie. Asta mă ambiționează să fiu și eu muncitor, doar că eu am foarte multă treabă, că eu am dita mai fermă, n-am gospodărie. Eu am fermă direct, nu e gospodărie din aia micuță cu 5 găini. La mine e direct fermă. Bun, hai să încărcăm și noi, să încărcăm paleții. Select paleți, ok, bam, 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 bam. Hai să vedem. Reușim sau nu reușim? E simplu, aceasta e întrebarea. Dăm chingile la o parte și hai să vedem. Să închid geamul ăsta ca să nu lovesc. Așa, să nu mă lovesc de paleți cu geamul. Și hai să vedem. Știam că o să mă lovesc la un moment dacă prea mergeam aproape.
Sau nu? A, nu, aici cred că e ceva invizibil. Mi s-a mai întâmplat asta. O să încerc să iau așa. A, nu, aparent remorca lovește în ceva invizibil. Ok. A, uite, e aici ceva. Dar nu cred că mi-ncap tot... sau... Ba nu, eu cred că mi-ncap tot. Fii atent aici. Bun, îi am pe ăștia cât sunt. Sunt 10, da? Și mai am... vreo 12 la fabrica cu Doritos. Ca, la fabrica de Doritos. Și de o am câțiva. Bă, pot să iau pe toți. Pot să iau pe toți și să vezi cât bănet o să facem. Nu, eu cred că mi-ncap toți. Chiar ar fi trist să mi-ncapă toți. Dar eu zic că o să mi-ncapă toți. 10 și cu 8 de acolo, 18, mai am vreo 3, vreo 4, 5 înăuntru, 20 și. Și cu parcă 5 sau 6 de ouă, da, n-ajung la 36 oricum, nu, e bine, e bine. E bine că fac totul dintr-un singur transport și îmi iau bănetul, iar pentru 5-6 dolari cât ăsta, euro, cât era diferența la cartof, practic n-are rost să o colez și în capătul celălalt al hărții, n-are rost, e useless. E total ilogic și nefolositor. Bun, hai să vedem cum ne încadrăm aici, că aici e altă problemă. Ia să vedem. Merge? Merge minutele? Merge, mă, cum să meargă? Oh, ce frumos. Ia, ce frumos. Bă, îmi place sistemul ăsta de autoload pe care l-are remorca. Hop. Bun, perfect. Vă dați seama cam cât aș fi stat să încarc toți paleții ăștia. Aș fi stat foarte mult și eu oricum sunt în criză de timp. Aici dacă reușesc să cobor fără să mă răsturn ar fi genial. Cum să nu reușesc, mă? Uite-te la mine, uite-te la mine ce șofer bun sunt. Gat. Aia a fost. Mergem acum, luăm și ouăle. Și pe urmă direct la firma zootehnică să le vindem. Cam cât credeți voi că o să iau pe tot? Hai că asta chiar n-aveți cum să mai calculați că... Unu, n-ați reținut prețurile, că nu vă așteptați ca să vă întreb. Și doi, le-am amestecate. Am 10 de ea cu 15 de ea cu 4 de ea. Cât credeți că o să iau pe Doritos, cartofi și ouă în total la magazin? Ia să vedem. Sunt tare curios care e părerea voastră. Și să vedem câți dintre voi se apropie ca și preț. Cât credeți voi că o să iau pe ele? Ia spuneți-mi. Cât? Și țineți cont că nu avem doar paleți cu ouă, avem paleți incompleți cu ouă, deci nu sunt full. Deci de asta nu prea aveți cum să calculați, dar aproximativ cât credeți voi că luăm pe toate? Și sunt curios cine o să ghicească. Bineînțeles, o să vă dau inimioară la comentariu la cei care sunteți aproape de... Dă sumă. De fapt o să vă dau mă la toți inimioară, dar vreau doar să văd câți dintre voi aproximați cât mai aproape. Chiar sunt curios. Uite, eu spre exemplu, sincer să fiu, nu pot să aproximez, nu pot să-mi dau seama cam cât aș lua. Pot să mă gândesc așa și să zic că aș lua un 50.000 pe tot. Eu zic că iau 50.000 pe toți paleții. Acum, puneți voi o pauză acum și ziceți-mi cam cât credeți voi că ați lua. Că aș lua. Că voi lua, de fapt, că chiar o să iau. Eu zic că undeva la 50.000, 52.000 maxim. Bun. Și mai avem două cutii. Cutiile astea cum le pun eu? Ai problemă. S-a dus dracu-ole alea, ha? Și mai am o cutie. Paleții ăștia va trebui să-i aduc și înapoi. Ăștia de ouă. Asta e problema. Să vedem cum mă încadrez. Am nimerit? Sau am dat pe lângă? M-am dat pe lângă. Păi și cum fac, mă, să pun și pe asta acolo? Ba, dracu, dacă îți vrei să stai, mă, și tu aici. Așa. Pune închingile. Pe ăla de sus nu pune chingi, sau cum? Am pune chingi decât jos, lol. Na, ok, va trebui să merg cu atenție atunci. Sper să nu pierd alea două cutii, aia e singura problemă pe care o am. Singura grijă și temere. Să nu pierd cutiile pentru că
De fapt, dacă am pus chingile, s-ar putea să-mi țină cutiile mici. Da, s-ar putea să mi le țină, cred. Eh, dacă le pierd, le pierd. Da, le găsesc eu pe drum. Altă dată, că mi s-a mai întâmplat să pierd cutii sau să pierd ceva de pe remorcă și să găsesc, nu știu, la 3-4 episoade de distanță. Mi se pare foarte amuzant, dar știți foarte bine că mi s-a întâmplat. Bun, hai să luăm pe drumul acesta. Încerc să găsesc un drum cât mai ok. Uite, văd că aici e tunat și asfalt chiar, deci e mai mult decât în regulă. Doar că avem foarte mult de mers. Și când zic foarte mult de mers, chiar avem foarte mult de mers. Încă vreo 50 minute de acum încolo. Bun, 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 bun. Nu știu pe unde să iau. Facem pe aici dreapta oare? O să facem dreapta pe aici. Poate ne scoate pe undeva, pe unde e mai bine. Deci îmi place extrem de mult jocul ăsta. Și sincer mă gândesc cum naiba o să arate FS22. Deci dacă ăsta arată atât de bine și mă atrage atât de mult, eu care nu mă jucam simulatoare până acum un an, eu cred că 22 o să fie bomb. Mamă, stai că trebuie să ies de aici, că îl rup. Îi rup telescoape, îi rup tot la tractorul ăsta. Așa, mă gândesc că FS22 chiar o să arate bombă. Nu știu, cred că o să fie nebunie cu jocul ăla. Și bine, cu siguranță cred că și voi îl așteptați. Abia aștept să îl bagi la pre-order pe site-ul lor și să mi-l comand la precomand. Deci vreau să fiu sigur că îl voi avea din prima zi. Deci nici nu se discută, vreau să fiu sigur că voi avea jocul din prima fucking zi. Chiar sunt curios să văd ce îmbunătățiri, că am văzut prin poze pe acolo îmbunătățiri de la maxim, adică arată bombă rău de tot. Grafică, anotimpuri, tot ce trebuie am văzut. E genial, deci chiar vreau să văd cum o să fie jocul. Și atunci cred că o să facem o serie. Bă, cred că o să facem o serie de aia foarte tare și pe parcurs ce apar modurile, cam ăsta e planul meu, pe parcurs ce apar modurile, să introducem și moduri în joc, așa încet, încet, cât e un mod, cât e un, știi? Înțelegeți de ce zic? Cred că înțelegeți, nu? Deci începem prima oară cu utilajele stock, evident că nu o să avem alte variante. Iar pe parcurs, eu zic că la 2 săptămâni de când apare jocul vor apărea și modurile. La 2-3 săptămâni maxim o să băgăm cât e un mod, cât e un mod, cât e un mod. Bine, am înțeles că va fi mai greu să modeze băieții, însă, din câte știu, sunt și foarte mulți ambiționați și e o luptă prea mare de asta, de imagine între ei, de orgoliu și cu siguranță, luptându-se ei între ei să scoată moduri cât mai repede, cu siguranță în 2-3 săptămâni cred că vor reuși să dea gata un mod. Bine, poate nu va fi perfect funcționabil pentru că încă nu se cunoaște sistemul, FS22, din câte am înțeles, vine pe un engine nou. Și asta va fi practic un tărâm necunoscut pentru mulți dintre modări. Dar fiind foarte mare concurența între ei pe domeniul ăsta, pe nișa asta de activitate, cu siguranță vor apărea destul de repede primele moduri. Și sunt curios să văd cum vor fi. Acum sper să fie și funcționabile. Și sper să nu fie moduri făcute de români. Că românii, am văzut eu ce fac și pe FS19. Măcar pe FS22 să nu se bage. Bă, atât, nu că să facă moduri, să nu se bage. Deci dacă nu se bagă românii să facă moduri, ar fi genial. Să nu se bage, să stea în banca lor, doar să joace jocul, să editeze de dacă vor, dar să nu-și mai spună moduri. Că eu asta mor când își zic moduri. Și de câte editează moduri din afară, adaugă 2 abțibili de un sticker sau, nu știu, schimbă un far și zice, oh, l-am modat eu. Nu e modat cu ei, ai schimbat un fișier, îi schimbat o textură, ca să modezi înseamnă să îi faci tu forma, să te folosești de modele 3D, să-i faci animații, să-i pui funcții și știu că nu trebuia să o pe aici asta în cazul în care aveați de gând să mă lăsați în comentarii sau să mă înjurați, doar că am pierdut prima intrare, am ratat-o și nu aveam nici pe unde să întorc, așa că facem pe aici stânga, intrăm din nou pe prima uliță, cred că pe aici, nu, că aici intru în curte la om. Sau pe aici? Nu mai în față, uite. Nu, pe aici intru în curte la om. Nu știu că am zis bine. Și ulița unde? A, uite aici, e în stânga. Pe unde e mă ulița? A, uite-mă aici. Ok.
Nu mai vedeam, zic, mă, ce dracu mi-apare pe hartă pe GPS și nu mi-apare aici? Mă așteptam să se întâmple și o chestie din asta. Bun, în momentul de față ne întoarcem să găsim podul, bine, aș fi putut să merg puțin mai în față, dar ne întoarcem acum să găsesc podul. Sută în mie o să-l găsesc. Nu știu cum am făcut, uite, l-am ratat, dar se mai întâmplă. M-am luat cu vorba cu voi, cu FS22 și deja am început să-mi imaginez cum o să fie jocul. Deja mă gândeam, bă, oare cum o să fie jocul, o să fie bombă, cum îmi place mie să spun, sau tank, cum spuneți unii dintre voi. Bun, avem un pod în stânga, în dreapta, pardon, sper să nu-l ratăm. Deci sunt cu ochii, orice drum văd înspre pod, m-am băgat. În 3, 2, 1, dreapta. Nu. Uaa, ce era să mă răstorn. Dadule, mamă, ce era să mă răstorn. Uaa, ce am scăpat. Ok, bun. V-ați hotărât câți bani au pe toată încărcătura? Că încă nu mi-e clar. Câți bani au? Încă sunteți mulți dintre voi care n-ați scris. Sunt curios. Da, tu care te uiți acum să știi că n-ai scris și chiar sunt curios să văd cât crezi tu că o să iau. Hai, scrie repede acum, uite. Scrie repede până n-ajung. Că vreau să-ți dau inimioară la comentariu. E, și acum vine partea aia în care trebuie să vindem tot. Ai scris, da? Vezi că dacă n-ai scris, mă supăr. Hai să vedem. Deci de ce nu-mi vinde? Mi-a vândut ce? Două cutii de ouă, ok. A, trebuie să le dau eu drumul să înțeleg, nu? Păi. Să vină banul. 103. Wow, ce-o calculat în 50.000, ești nebun. Ok. Înseamnă că a mers bine, mă. Hai să mai dăm puțin, mai în spate, mai în față. E ok acum? Bun. Wow, păi am luat ce, mă? 150. Ia să vedem cât am luat, că sunt curios. Dăm la finanțe. Bă, la finanțe, mă. Aici. Și am luat 164.000. Sau nu, astăzi cred că... Se așa, păi și cum aflu ce azi? E marți astăzi? Ia să vedem. Scrie pe undeva? Nu scrie. Că scrie aici, duminică marți. Cred că e marți astăzi, da. 149.000 am luat. Mamă, păi stai că am luat bine rău de tot ce aveți. Se rezolv paletul ăsta, că... Să puțin cam în aer. Iar paleții ăștia trebuie să-i duc înapoi. Sunt paleții cu ouă de care am nevoie. Trebuie să-i pun acolo la găini. Va trebui să-i dau jos cu... Manitou de data aceasta, pentru că n-am cum să-i... Pardon, să-i aranjez cu mâna. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionarea clipului de astăzi. Vă mulțumesc din suflet, vă mulțumesc enorm și promit că o să postez mai des episoade cu această serie. Uite, următorul episod o să vină chiar mâine. Așa că vă mulțumesc din suflet. Nu uitați, vă mai spun o dată, de like, de subscribe, dacă încă n-ați făcut-o. Activați clopoțelul ca să primiți notificările, deși nu prea trimite YouTube-ul nici place cu clopoțel tot timpul notificări. Iar noi ne auzim data viitoare, vă salut și vă iubesc, pa, pa!